La 31 martie curent s-a desfășurat ședința ordinară a Consiliului Orășănesc Nisporeni. Adunarea a fost deschisă de către primarul Grigorii Robu. Președintă, prin vot unanim, a fost aleasă Veronica Șișcanu, asistată fiind de secretara Consiliului Cristina Moldovan. Agenda de lucru a fost consistentă, întrucât ordinea de zi a inclus mai bine de 50 de subiecte. Unele dintre acestea au fost remise, căci, potrivit opiniei mai multor consilieri, e cazul să fie reexaminate. Altele nu au acumulat numărul necesar de voturi pentru aprobare. Colegi, dacă îmi permiteți, facem o notă informativă. Deja s-a votat anul trecut, dar vreau să vă informez, dacă sunteți interesați. Da. Deci noi la decizia... La decizia 1/28, privire la formarea bunurilor mobile prin separare, este vorba de terenul de la școala numărul 1, care se propune să separe următorul context. Noi suntem în cadrul proiectului de renovare a Casei Naționale, un proiect foarte frumos. Dar cu toții știți că în spatele Casei Naționale este un bun, o terasă, terasa Andrieș, care de mai mult timp noi încercăm să avem o negociere cumva ca să luăm terasa Andrieș în proprietatea primăriei, în proprietatea Consiliului Orășănesc. Ultima discuție care am avut-o chiar alaltă ieri cu domnul Linici, m-a sunat chiar din Italia, proprietarul bunului. El a ajuns la o înțelegere și cu familia și el zice, domn primar, propuneți-mi, vă rog, ceva în schimb și noi cedăm terasa Andrieș cu toată construcția, dați-ne un teren în altă parte unde noi putem construi fără probleme. Eu am propus, dar o să propun și alte variante. Una din variantele care putem să o propunem cel mai repede este anume acest teren. Este un teren de 12 ani, care nu încurcă, este terenul nostru al primăriei, care să-l schimbăm cu terenul terasei Andrieș și clădirile care ne finalizate. Eu o să propun și alte terenuri, dacă dumneavoastră n-ați acceptat. Însă acesta ar fi o tranzacție profitabilă pentru primărie, deoarece noi dăm 12 ani fără construcții, fără nimic, dar primim înapoi 4-5 ani cât sunt acolo, construcții cele finalizate, plus că o să includem tot proiectul ăsta în cadrul proiectului de renovare a Casei Naționale. Printre întrebările înaintate spre aprobare au fost și dintre cele care au provocat indignare și blamare. Stimați consilieri, dați-vă un pic atenți la situația privată. Deja asta e un deja vu. E două ori. Deja e două ori. Acum eu vă citesc. Așa, vă citesc din... Ca să fie, dați comentariu de situația privată, când vizați tot orașul Nisporeni. Deci, e o sfidare totală vis-a-vis de Consiliul Raional, vis-a-vis de toți noi. Dar care e situația? Situația că e un deja vu, pentru că noi să avem iară tarife mărite și iară fără aprobarea Consiliului. Și oamenii se uită nu la SS AP Canal. Eu nu m-am greșit. E societate secretă AP Canal. Dar se uită la consilieri. Care e situația? Și noi nu votăm? Deci noi nu încercăm să facem niște schimbări în cheltuieri, ca totuși tariful scump fie cerut numai de o persoană din SS AP Canal. Dar să fie cerut de tot. Ok, eu nu termin gândul. Doamna Barbu, ridicați mâna acolo și cauți să nu fiți atent. În prescripție, din 2017, e scris clar. Așa. Contrar prevederilor legii 7, 8 și 15, legea privind serviciul public de alimentare cu apă, așa e proaia apelor, n-a fost avizate de Andrie cu aprobarea Consiliului Raional. Deci noi avem deja. Și nici asta nu dați în mână. Ok, deși bun. Acum, e epuizată. Deci deja 60 de zile, legea sună că toate cererile cu Andrie să fie date Consiliului Orășănesc în timp de 3 zile. Au trecut 9 zile de zile. Poate electronic ați primit-o tot. Consiliere, asta e deja precedent și ar fi foarte bine să analizați legea 303 privind serviciul de alimentare cu apă și canalizare. Deci este foarte clar scris care sunt atribuțiile AMR-ului, care sunt atribuțiile Consiliului și care sunt atribuțiile operatorului. Unii scris clar cu negru pe apă. Dar AMR-ul nu mai realizează, Consiliul este în drept de acord. Nu are drept nimic. În caz numai când Consiliul nu dorește să aprobe acest tarif, atunci poate să aprobe în automat AMR-ul. Corect, așa. Da. Când se spune, când la consiliere a fost prezentată informație, în proiect de decizie,
Da, au fost prezentatori de decizii la care consilierii ți-au spus că nu vor să aibă loc. Sau chiar dacă la probă mai mic decât tariful aprobat de ONRE, consilierii trebuie să arăte sursa din acordurile diferențe. De ce? Analizați foarte bine legea. Pentru că deja societatea pe acțiune a canal aprobă tarifele a 4 oară fără consiliu. Și asta e grav. Discuția financiară din 2019 o spus clar și foarte clar. Tarifele sunt aprobate fără consiliu. Noi vorbim 2019, noi vorbim tarifele la... Nu vorbim mai de tariful la apă. Noi vorbim tariful la canalizare, tariful la apă, tariful la conectare la canalizare, tariful la conectare la apă. Serviciile auxiliare au fost odată și serviciile auxiliare au fost odată. Toate cele legate, toate tarifele care legate din conectare, din apă, din canalizare la Andrei, se aprobă de... se avizează de... de ANRE și să aprobă consiliul. Și fiți foarte atenți în situația aceasta, pentru că conform legii, articolul 23 din statutul din legea restului local 14, așa s-a fost spus clar, în acțiune consiliul poate fi atras la răspundere. Prin vot unanim al Consiliului a fost aprobat proiectul de decizie cu privire la selectarea sectoarelor de drum pentru reparație și alocarea mijloacelor financiare. Proiectul de decizie 1/12. Capata. Avizul Comisiei pozitiv finanțe și la punctul 1, da? Contribuția de 2 milioane la renovarea unui porțiuni de drum și amenajarea unei barcări pe strada Chișinău. Adică de completat cu suma de 2 milioane de lei. De fond. Nu, acela e totalul proiectului, iar loc 2 milioane. Contribuția noastră, totalul proiectului, dar la Chișinău. 2 milioane. Da. Dacă îmi permiteți. O scurtă informație referitor la proiectul respectiv. Eu am transmis colegilor majoritate ce este vorba. Deci este vorba despre un proiect guvernamental la care contribuie inclusiv diaspora și cetățenii noștri de pe loc. Cu o formulă clară, în primul rând, primăria vine cu o contribuție pe care noi astăzi urmează să o votăm și solicităm de la dumneavoastră de 2 milioane de lei, din valoarea totală a proiectului de 3.178.014.000 de lei. Proiectul guvernamental este DAR 1+3, cred că toți cunoaște deja, puteți consulta informația respectivă. Apropo, un alt milion la formula respectivă de calcul vine din partea diasporii, din partea lui Gary Kowalski, asociația dumnealui, oferă respectivă sumă. Guvernul Republicii Moldova vine cu o sumă de 250.000 de lei contribuție și restul sumei, care este în proporție undeva de 650.800.000, va fi asigurată de agenții și cetățenii locali care deja au început a manifesta interes față de proiectul respectiv. Este prima etapă a proiectului, pentru că proiectul este mult mai mare, vorbim de porțiunea de drum care începe de la cercul, da, din centru, până la primul pod față cu magazinul Zidarul. Este o porțiune de 40 ceva metri de drum, plus parcarea adiacent până la parc și rigola cu podețele peste râpa respectivă. Eu cred că este un proiect destul de frumos, trebuie să profităm de faptul că vine și diaspora să ne ajute, vine și guvernul să ne ajute și noi, primăria, să contribuim cu acele 2 milioane. Așa că... În vedere care știu cum trebuie mai din proiecte de diaspora, nu e bine. Și a diaspora. Ce sunt mai multe proiecte de semn de acest gen și noi o să vă invităm, bineînțeles, să participați la toate ședințele respective, pentru că o să fie un proiect foarte transparent și primăria cred că trebuie să-și dea aportă și noi ca consilier că acest proiect să fie realizat până la cap. Un subiect care a provocat discuții în contradictoriu a fost cel cu referire la acordarea resurselor bănești pentru procurarea unui tocător performant necesar gospodăriei comunale Nisporeni. Propunerea noastră a primăriei este să susținem acest tocător. E vorba de procurarea unui tocător profesionist la gospodăria comunală. Este un echipament util și necesar pentru gospodăria comunală și toate crengile astea care le aruncăm noi toamna și primăvara pe la margini de drum să fie tocate, pus în sași și deși nu pus chiar foc, dar să nu le aruncăm undeva, să așteptăm să trezească. Propunerea administrației publice a primăriei este susțineți cu tocătorul gospodăria comunală. Noi vreau să spun că n-am spus că nu susținem, dar părerea a mea personală, cum o expun, deci avem multe necesități de a repara străzi în urma când lucrărilor de canalizare.
și multe alte necesități în oraș, inclusiv sunt sectoare care nu au apeduct. Și plus la aceasta am considerat că acest tocător poate fi atras surse financiare externe prin atragerea scriere de proiecte. Și din considerentul ăsta noi am spus că de data aceasta nu vom susține acest tocător, lasă gospodărie comunală să aplice la diverse Cum ne dați să suntem în secolul 21, dar noi și până acum la gospodăria comunală, eu nu trag un dialog peste nimic, ca să înțelegeți. Și până acum să avem curățenii cu lopata, cu toporul, cu benzchia și așa mai departe. Noi vrem curățenii, noi vrem să arătăm un oraș frumos, dar pe de altă parte noi nu vrem curățenii. Și aici ține de proiecte, domnul consilier, aveți perfect dreptate, dar eu, din câte știu, chiar m-am îndresat și după ședința comisiei, nu se aplică către, adică vis-a-vis de gospodăriile comunale sau nu știu eu, care își facă în oraș și așa mai departe. Este un parteneriat care se face cu persoane zici, cu întreprinderii, cu ei, cu nu știu ce, doar nu cu municipale. Deci eu sunt într-o ședință noi să susținem. Plus că ceea ce vorbim acum despre gospodăria comunală, pentru că nu are nicio agență și nicio legătură cu faptul că avem drumul de făcut. Da, într-adevăr, avem și drumul de făcut, avem și apeduct, avem foarte mult. Dar eu, ca cetățean în oraș, nu tot aș putea să merg curat. Dar poate, domnul consilier, eu vreau să adaug tot ce s-a spus referitor la tocător. Ca să mă înțelegeți, acum la ziua de azi, pentru a colecta sau încarca o, hai să zicem, o remorcă din creangă, eu antrenez 4 ani. Cel puțin. Plus la asta, fiecare remorcă din creangă care se duce, nu pot încarca fie... Adică se încarcă să duce. În cazul când o să avem tocător, eu antrenez un singur om, sau hai să admitem doi. Din 4-5 remorci transportate de creangă, eu o să transportez doar una, care o să depozitez, după care o să utilizez tot, adică să fac pază și focul, fac, utilizez la foc. O parte din creangă, care să fie mai subțire, care nu ai să o poți da și foc, iar dacă să fie tocată, eu o pot utiliza ca cum pot. Voi am inițiat deja un proiect referitor la formarea unei zone pentru compostare, anume că toată iarba, toate frunzele, toate creștile astea mărunțele să depozităm într-un loc și să le compostăm, să facem compost. Cel ar fi foarte binevenit tocătorul ăsta pentru noi. Spus la aceasta, cum s-a referit și domnul Artemonov, e clar, noi suntem în vecul 21, ar trebui cât de cât să modernizăm activitatea noastră sau locul nostru. Asta e... Întrebare, da. De asta aveți 3 oferte la tocător, ca să fie ilegal, făcută licitația. Băi, legal făcut acolo, sunt 2 oferte. 2 sau 3? Cu 2. Stai, nu este factură, domnul, nu se duce în urmă, nu este mare, nu a duce nimic. Nu știți, de exemplu, nu știți, de exemplu, nu știți, de exemplu, nu știți, de exemplu, nu știți, așa. Bun, haideți să spun eu. Ieri am telefonat companie de respectivă. Utilajul costă 3.300 de euro. Care companie ați... Care ați... O Zontechul? Da. Eu vă dau numărul la persoana care am vorbit... Păi, uitați-vă, eu nu mi-am scris oferta dumneavoastră că o să fie la ziua de ieri. Eu am vorbit cu dreptul oferta dată de drept și nu din mine de senată. Domnul Țugulea, eu vă dau cu celor care îi prestiu. Domnul Țugulea, vă rog. Întreprinderea municipală solicită ajutor din partea noastră. Noi avem posibilitatea să ajutăm sau să nu ajutăm. Dar dacă sunt argumentele pentru așa ca să facem un lucru bun pentru oraș, haideți să ținem lucrul, să haideți mergem. De asemenea, reacții tumultoase a stârnit proiectul cu privire la formarea bunurilor imobile prin separare, sectorul Ceretea. Acesta nu a întrunit numărul necesar de voturi pentru a fi aprobat. În felul următor, totuși, e zona riverană altă. Este malul Iazului. Noi iarăși ajungem la aceeași situație. Deci este legea unde fiecare consilier răspunde pentru deciziile făcute. Deci ei este nelegală din start decizia asta. Deci, așa că... Explicați-mi legalitatea, pentru că noi nu tot... Ok. Vă rog frumos să vă explice domnul de la... Că dumneavoastră de 2 ori o anulat decizia asta. Nu am anulat. Nu, nu. Legea omului. Legea omului. Dacă îmi permiți, da, sigur.
Chiar eu m-am consultat iar și referitor la Cșirile de Rană și Protecția Apelor și la Mândovi și mi-a zis că pe cum stabilești pentru Cșirile Protecției. Conform legii Fâșierii Protecției a lacului Maiar, care se află pe bazinul Nârnă, la spunem așa, Fâșierii Protecției trebuie să fie numai mică de 20 de metri. Dar nu spune clar că, numai mică. Cum stabilește Fâșierii de Rană? Fâșierii de Rană se stabilește de la baraj. Barajul trebuie să fie la nivel cu tot terenul care poate fi inundat. Și la tot nivelul care poate fi inundat, acela se stabilește cu Fâșierii Protecției Fâșierii de Rană. Asta trebuie să vă informați la altul modul. Și legat de istorie, da? Deschideți istoria, deschideți geoportalul 2006 sau 2007, vedeți unde au fost crepașii care protejau Fâșierii de Rană. Și este proiect, care este proiect când s-a făcut Iazul și este Fâșierii de Rană arătată în proiectul și ala. Cum s-au vândut acolo, de-am asemenea și chestia asta, cum s-au vândut Fâșierii de Rană. Și cum, deși nu s-au împădurit, că trebuia să fie obligatoriu împădurit când stai Fâșierii de Rană și tot așa. La Fâșierii de Rană deschideți geoportalul 2006, acolo este proza, cum a fost Fâșierii de Rană, aia zi mai așa, de fiind totul. Este proprietatea statului. Concluzia. Cum fost legea și ultimei modificări care s-au făcut în legea 29, să spune clar că asta e proprietatea deja statului, mai de administrație publică și locale, și e de importanță națională. Deschideți legea 29, articolul 9, litera B. Ședința ordinară a Consiliului Orășănesc Nisporeni a fost lucrativă, având caracter conciliator. Astăzi, în incinta primăriei, a avut loc ședința de Consiliu Local. La această ședință a fost una mai încărcată, având peste 50 de întrebări. Unele dintre ele, câteva întrebări, au fost decise să fie remise sau întoarse spre examinare, însă, în mare parte, au fost examinate întrebări de ce depinde de dare de seamă, corelarea bugetului, alocarea surselor financiare pentru lucrările care urmează să fie făcute anul acesta. În general, ședința de Consiliu, cum am văzut, a avut loc pe o cale amiabilă, chiar dacă au fost și discuții contradictorii. Într-un final, noi am avut quorum, primăria a avut susținere în proiectele înaintate și aceste proiecte urmează în cel mai scurt timp să fie implementate și să fie derulate chiar pe teritoriul primăriei orașului Nisporeni. Prin acestea se numără marcajul rutier, plombarea, construcția unui drum nou, un sector de drum nou pentru care s-au alocat surse financiare. De aceea, în urma acestei ședințe, primăria va avea foarte mult de lucru. Le mulțumim tuturor consilierilor pentru susținere și în continuare noi vom avea mâinile, să zicem așa, dezlegate pentru a face proiecte bune la noi acasă.